Zi lui mama ceva. Zi lui mama ceva. Încercăm să facem să-și descopere piciorușele. Mai descoperi ceva. Ce-i ce piciorul? Ia. Așa, prinde-l, pui. Prinde-l. Tucu. Ia și pe ăsta. Sute n-ai gazele. Nu mai are. Hai, bine. Hai, merg în guriță. Niam. Ce ură faci? Nu e frumos. Nu e frumos. Păi, mama filmează. Vrei să vezi? Uite-te aici. Uite-te aici. Ce interesant așa, ai? El nu poate să vadă singur cum se filmează pe el. Ce interesant e. Da, vezi și tu. Așa-i cu coasă, vezi și tu. Cui băiatul? Ce răspezi așa greu, Pițu? Și pe tricoul nostru scrie Handsome like Daddy. Ești frumuțel ca tata. Ești mai frumuțel ca tata. Mai frumuțel. Zi papa. La camera. Papa.